Bine, te-am regăsit cu horoscopul pentru weekendul 7-8 martie. Sper că ai trecut cu bine peste eclipsă, care a adus nu doar o energie foarte intensă, dar ne-a adus în atenție și tema renunțării. Tema de a accepta că nu deținem controlul, ci avem nevoie să ne adaptăm la ceea ce Universul trimite spre noi. În toată această perioadă, până pe 20 martie, tema principală va fi aceasta, tema renunțării, de a accepta ceea ce este fără să opunem rezistență, să luăm lucrurile exact așa cum sunt. Și oricât ar suna de ușor, în practică știu că ai senzația că pierzi ceva, că se rupe ceva din tine în acest proces. Să vorbim și despre ce se întâmplă la nivel astral în acest weekend. Așa cum știi, îl avem pe Mercur în mișcare retrogradă în Pești. Weekendul acesta, Mercur se întâlnește cu Soarele. Merg încet, încet unul spre celălalt până când Mercur ajunge în inima Soarelui. Acest lucru se numește cazimii. Dacă Mercur retrograd în Pești a adus erori în comunicare, contradicții, secrete, deformări ale adevărului, minciuni, în momentul în care are loc acest cazimi, Soarele pune lumina pe toate acestea, ți le arată, le scoate la iveală. Deci mare atenție la ce informații primești în ziua de sâmbătă, ce revelație ai, ce adevăr afli și nu-l ignora. Este momentul în care să te agăți de acel adevăr și să dai la o parte orice altă minciună, iluzie sau confuzie. Poate fi nu neapărat ceva din exterior, poate acum înțelegi și ceva important despre tine. Această claritate mentală este susținută în acest weekend de lună, care tranzitează zodia Scorpionului. Luna face aspecte armonioase, face trigoane cu toate planetele din Pești, ceea ce înseamnă că acest adevăr nu vine doar ca o informație, ci vine ca o certitudine. Scorpionul nu se lasă păcălit de aparențe, așa că intuiția ta va fi ca un radar care detectează imediat orice urmă de minciună. Este ca și cum Universul îți dă voie să vezi, să simți ce se ascunde în spatele cortinei. Venus, care intră de vineri în Berbec, face în acest weekend o conjuncție cu Neptun și cu Saturn. Este o triplă conjuncție rară, care nu a mai avut loc până acum, cel puțin nu în era noastră în această formulă. S-au întâlnit Venus și Neptun, Venus și Saturn, dar nu toți trei în Berbec. M-am uitat inclusiv pe tranzite de când a fost Neptun ultima dată în Berbec acum 165 de ani. Nici atunci nu s-au întâlnit în această formulă toate cele trei planetele. Ce înseamnă această triplă conjuncție? Berbecul este semnul acțiunii brute, al începuturilor și al impulsului. Venus, în general, este o planetă a iubirii, a armoniei, a relațiilor, dar în Berbec, un semn de foc unde ea este în exil, se schimbă puțin lucrurile. Devine nerăbdătoare, poate chiar agresivă, luptătoare, nu negociază, ci revendică cu forța. Neptun este visătorul, cel care dizolvă granițele și caută idealul absolut, iar în Berbec își urmează cu înflăcărare cauza. Saturn este profesorul karmei, cel care pune limite, cere responsabilitate și vrea rezultate palpabile. Saturn este supranumit Marele Malefic, iar Venus este mica benefică. Oare putem vorbi despre interese care pornesc din orgoliu, din frică, dar sunt deghizate în idealuri înalte și în intenții bune? Ba chiar cu argumente solide. Eu așa simt această triplă conjuncție. În această atmosferă tulbure în care emoțiile sunt intense, este agitație mare, neliniște, avem și multe schimbări și transformări, fiecare dintre noi la nivel individual, te încurajez să-ți dai voie să reduci zgomotul din jurul tău și să te asculți pe tine cu adevărat. Probabil că acum este mai important ca oricând să-ți menții granițele ferme, pentru că se poate să fie persoane care vor încerca să te includă în anumite planuri, situații, cu sau fără voia ta. Vor încerca să forțeze un da de la tine, un acord. Dacă simți că este spre binele tău, fă-o, dar dacă simți că îți calci peste principiile tale sau sacrifici o parte din tine, atunci nu o face.
Dă-ți voie să simți. Dacă ai dureri de cap, este un semn că nu este ok direcția în care te îndrepți. Luna în Scorpion ne cere să fim detectivii propriei noastre vieți. Ascultă-ți instinctul acela brut, acea strângere de inimă sau de stomac, pentru că în acest weekend corpul tău știe adevărul mult înaintea minții. Dar am și o veste extrem de bună pentru ziua de duminică. După ce furtuna de sâmbătă se mai potolește și adevărul a fost scos la iveală, cerul se aliniază într-un trigon regal pe semne de apă. Mercur retrograd din Pești, Luna din Scorpion și Jupiter din Rac își dau mâna într-o armonie perfectă. Este un moment de mare vindecare emoțională. Dacă sâmbătă am aflat ceva ce ne-a durut sau ne-a șocat, duminică vine cu acea înțelegere profundă care ne liniștește sufletul. Este ca și cum universul ne oferă o îmbrățișare după o perioadă de mare stres. Jupiter în Rac ne oferă protecție și ne amintește că odată ce minciuna a fost eliminată, avem loc să construim ceva autentic pe bază de încredere și intuiție. Folosește ziua de duminică pentru a te reculege, pentru a sta cu cei dragi sau pur și simplu pentru a te lăsa purtat de fluxul vieții fără să mai opui rezistență. Totul se așează exact așa cum trebuie pentru evoluția noastră. Hai să vedem acum și ce rezervă astrele pentru acest weekend, pentru fiecare zodie în parte. Dacă vrei să sari direct la zodia ta, găsești minutul și secunda de când începe în descriere. Berbec, ascendentul în Berbec sau luna natală în Berbec. Cu tripla conjuncție Venus, Neptun, Saturn, chiar în semnul tău, simți o presiune imensă să acționezi, să impui o direcție. Ai putea să simți că toată lumea trage de tine sau că tu trebuie să fii cel care pune piciorul în prag. Dar mare atenție! Saturn în semnul tău își cere responsabilitate. Orice decizie iei acum cu forța va avea consecințe pe termen lung. Venus în zodia ta te face să-ți revendici dorințele cu o pasiune aproape agresivă. Dar Neptun te avertizează că s-ar putea să lupți pentru o iluzie sau pentru un ideal care nu este de fapt al tău. Sâmbătă vei afla ceva important despre tine sau despre cineva din anturajul tău. Este un adevăr care era chiar sub nasul tău, dar până acum ai refuzat să-l vezi. Nu te teme de ce afli. Acest adevăr este cel care te eliberează și eliberează greutatea pe care o simțeai de la eclipsă încoace. Duminică, familia sau un moment de liniște acasă te va ajuta să integrezi toate evenimentele recente și să înțelegi că uneori cea mai mare putere a unui berbec nu stă în atac, ci în capacitatea de a te vindeca și de a merge mai departe cu o viziune nouă, mult mai autentică și mai onestă. Taur, ascendentul în Taur sau luna natală în Taur. Weekendul acesta s-ar putea să simți o presiune din cauza triplei conjuncții Venus, Neptun, Saturn în casa 12-a. Casa 12-a este o casă a lucrurilor ascunse, a sacrificiului și a finalurilor. Venus, guvernatoarea ta, se află într-un loc în care nu se simte stăpână pe situație, fiind prinsă între rigoarea lui Saturn și confuzia lui Neptun. S-ar putea să simți că cineva încearcă să te manipuleze emoțional sau să te atragă într-o cauză care sună bine, dar care te epuizează. Mare atenție la tendința de a te sacrifica pentru cineva care nu ar face același lucru pentru tine. Saturn își cere să pui limite ferme, chiar dacă asta înseamnă să pari rece în ochii celorlalți. Sâmbătă afli ceva important despre un proiect în care ești implicat sau despre un prieten, un grup sau începi să vezi cu alți ochi un plan de viitor. Dacă au existat minciuni, interese ascunse sau promisiuni care nu ar urma să fie niciodată respectate, le vei vedea clar. Această revelație s-ar putea să vină prin intermediul partenerului de viață sau al unui colaborator apropiat. Nu ignora nici ce-ți spune ție instinctul despre o anumită persoană. Acel gol în stomac este radarul tău care îți spune că ceva nu se leagă. Duminică ai la tine cuvintele potrivite. Este o zi foarte bună să scrii, să vorbești din suflet sau să te sfătuiești cu un frate sau cu un vecin apropiat. Vei simți cum, odată ce ai rostit adevărul, părerea ta, ceea ce tu simți, o povară uriașă se ridică de pe umerii tăi. Gemeni, ascendentul în Gemeni sau luna natală în Gemeni. Weekendul acesta se petrec destul de multe pe scena socială în grupul de prieteni.
La un moment dat vei simți responsabilitatea de a da direcția, de a lua inițiativa în grup și te vei descurca, vei ști să acționezi rapid, dar ai grijă la cum faci acest lucru și să nu sacrifici relații importante doar din dorința de a demonstra ceva. Este un moment în care trebuie să discerni între o ambiție sănătoasă și o ambiție din orgoliu. Sâmbătă ai o revelație despre cariera ta. Ți se arată un adevăr despre direcția în care te îndrepți sau despre un superior ori o figură de autoritate din viața ta. Dacă au existat promisiuni profesionale care nu au fost respectate sau dacă tu însuți te-ai mințit cu privire la ceea ce îți dorești cu adevărat să faci, sâmbătă totul devine clar. Duminică, trigonul regal pe semne de apă îți aduce o mare ușurare în plan financiar sau în ceea ce privește resursele pe care le împarți cu alții. După agitația legată de carieră, duminică primești o susținere neașteptată sau pur și simplu ajungi la o înțelegere profundă legată de propria ta valoare. Odată ce ai integrat acest adevăr, vei vedea cum fluxul abundenței începe să se deblocheze. Rac, ascendentul în rac sau luna natală în rac. Pentru tine acest weekend aduce o presiune destul de mare în tot ce ține de imaginea ta în ochii celorlalți și de responsabilitățile pe care le ai față de familie sau societate. Venus în berbec te face să vrei să-ți revendici independența, să spui nu așteptărilor altora, dar Saturn îți amintește de obligațiile tale. Ai grijă la persoanele care încearcă să-ți impună reguli stricte sub pretextul bunelor intenții. Este esențial să-ți păstrezi granițele ferme, chiar dacă asta înseamnă să nu mulțumești pe toată lumea. Sâmbătă, soarele va lumina un crez după care te-ai ghidat până acum sau îți va arăta realitatea despre un plan de viitor, poate chiar legat de o călătorie sau de un studiu. Luna în Scorpion îți ascute intuiția și te ajută să simți imediat unde este minciună și unde este adevăr. Nu ignora acea senzație. Dacă simți că o anumită cale nu este pentru tine, sâmbătă vei primi confirmarea de care aveai nevoie pentru a renunța la rezistență. Duminică este o zi norocoasă, datorită trigonului regal pe semne de apă, în care Jupiter, marele benefic care este în semnul tău, este protagonist. Primești o doză imensă de protecție și claritate sufletească. Vei vedea cum piesele de puzzle se așează singure, oferindu-ți o viziune nouă, mult mai luminoasă și mult mai sinceră asupra propriei tale puteri. Leu, ascendentul în leu sau luna natală în leu. Pentru tine, Venus în berbec te împinge să vrei să pleci, să explorezi, să evadezi din cotidian, dar Saturn acționează ca o frână, amintindu-ți de niște obligații sau de niște termene limită pe care nu le poți ignora. S-ar putea ca un plan de călătorie sau o ieșire să fie marcată de tensiuni sau de nevoia de a respecta niște condiții rigide. Nu încerca să forțezi lucrurile sâmbătă aceasta, mai degrabă observă unde sunt limitate orizonturile și de ce. Sâmbătă, momentul de cazimii are loc într-o zonă foarte sensibilă pentru tine, casa a 8-a, casa intimității, a secretelor și a banilor la comun. Soarele va pune reflectorul pe un adevăr ascuns într-o relație apropiată sau pe o situație financiară care a fost tratată cu superficialitate sau ascunsă sub preș. Sâmbătă adevărul iese la suprafață, fără drept de apel. Este o zi în care poți înțelege în sfârșit ce te ținea blocat la nivel emoțional sau ce anume dintr-o relație nu era autentic. Jupiter din casa 12-a ți aduce o protecție divină. Trigonul regal pe semne de apă te ajută să ierți, fie că este vorba de a te ierta pe tine sau pe altcineva, și de asemenea să înțelegi sensul spiritual al lucrurilor care ți se întâmplă. Este momentul tău de eliberare tăcută. Fecioară, ascendentul în Fecioară sau luna natală în Fecioară. Weekendul acesta Venus este prinsă într-o triplă conjuncție cu Saturn și Neptun în casa transformărilor profunde și a resurselor la comun. Este vorba despre casa a 8-a. S-ar putea ca cineva să încerce să-ți impună o decizie financiară sau o schimbare radicală sub masca unui ideal
ideal frumos. Saturn își cere să fii responsabil și să pui limite clare dacă simți că ți se forțează mâna. Sâmbătă, întâlnirea dintre Soare și Mercur, guvernatorul tău, are loc chiar în casa 7-a, casa parteneriatelor. Soarele pune lumina pe relația ta de cuplu sau pe o colaborare importantă. Dacă au existat secrete, minciuni sau lucruri nespuse, acum ies la iveală. Dacă erai indecis, acum capeți o claritate incredibilă. Nu ignora ce afli. Duminică primești o mare alinare prin intermediul prietenilor. Jupiter din zodia Racului îți oferă protecție și te ajută să înțelegi că odată ce adevărul a fost rostit, te poți vindeca și poți privi cu mai multă încredere spre viitor. Balanță, ascendentul în balanță sau luna natală în balanță. Pentru tine, presiunea triplei conjuncții se resimte direct în casa a 7-a, casa relațiilor și a căsătoriei. Venus, guvernatoarea ta, este într-o poziție de forță în Berbec, dar Saturn și Neptun o obligă să se confrunte cu realitatea. S-ar putea ca partenerul să încerce să impună o direcție nouă sau să apară tensiuni legate de responsabilități comune. Nu te lăsa antrenat în conflicte de orgoliu și mențineți granițele ferme dacă simți că ești penalizat pe nedrept. Sâmbătă, momentul de cazimi are loc în casa 6-a, casa rutinei și a sănătății. Vei avea o revelație legată de modul în care te îngrijești și legată de stilul tău de viață. Sau o revelație cu privire la o situație de la muncă. Este momentul în care înțelegi ce anume din programul tău te epuizează sau ce minciună îți spuneai singur legat de stilul tău de viață. Duminică, Jupiter îți oferă o stare de bine și te ajută să integrezi lecțiile primite în cuplu. Acum ai o viziune mult mai matură și mai așezată asupra ceea ce meriți cu adevărat. Scorpion, ascendentul în Scorpion sau luna natală în Scorpion. Tripla conjuncție din acest weekend activează casa a 6-a, casa sănătății și a activităților zilnice. Simți o nevoie acută de a face ordine, de a acționa, dar Saturn îți pune limite fizice sau termene limită care te pot stresa. Mare atenție la tendința de a te sacrifica pentru a rezolva problemele altora. Neptun poate crea confuzie legat de ce este cu adevărat responsabilitatea ta. Sâmbătă, cu luna în semnul tău și cu momentul de cazimi în casa iubirii, acum nu doar că simți, dar înțelegi pe deplin adevărul despre o relație romantică, despre un copil sau despre un proiect de suflet. Dacă te-ai amăgit singur, sâmbătă vezi dincolo de cortină. Instinctul tău de detectiv este la cote maxime. Duminică, cu luna din semnul tău, se formează trigonul regal pe semne de apă. Jupiter din Rac îți oferă o expansiune spirituală și o înțelegere profundă. Este o zi magică pentru a te odihni, pentru a călători sau pentru a studia ceva ce îți rănește sufletul. Vei simți că tot stresul se dizolvă într-o stare de pace și de acceptare. Săgetător, ascendentul în Săgetător sau luna natală în Săgetător. Weekendul acesta s-ar putea să simți o presiune mare în zona iubirii, a creativității sau în relația cu copiii din cauza triplei conjuncții din casa a 5-a. Venus din Berbec te împinge să acționezi impulsiv, să revendici atenție, dar Saturn îți pune limite și își cere maturitate. S-ar putea ca o plăcere sau un hobby să vină acum cu niște responsabilități. Sâmbătă, momentul de cazimi are loc în casa a 4-a, casa familiei și a locuinței. Soarele pune lumina pe un adevăr legat de casă, de părinți sau de trecutul tău. Dacă au existat secrete în familie sau te-ai mințit singur cu privire la stabilitatea ta emoțională, acum totul devine clar. Duminică, trigonul regal îți aduce o vindecare profundă. Ai ocazia să te eliberezi emoțional. Jupiter în Rac îți oferă protecție și te ajută să înțelegi că odată ce ai curățat trecutul, ai loc să construiești o fundație mult mai sinceră și mai sigură. Capricorn, ascendentul în Capricorn sau luna natală în Capricorn. Pentru tine, presiunea se resimte în sectorul casei și al familiei, unde tripla conjuncție Venus, Neptun, Saturn poate aduce tensiuni.
Saturn, guvernatorul tău, își cere să pui limite ferme în spațiul tău intim, chiar dacă asta înseamnă să pari mai rece cu cei dragi. S-ar putea ca cineva din familie să încerce să forțeze o decizie sau să te includă într-un plan care nu ți aparține. Sâmbătă vei afla un adevăr important printr-un mesaj, o discuție sau o revelație bruscă. Este momentul în care faci legătura necesară, pui împreună piesele de puzzle ca să clarifici o confuzie legată de un frate, de un vecin sau de o informație pe care ai primit-o deformat până acum. Duminică, liniștea vine prin partenerul de cuplu. Trigonul regal cu Jupiter în casa 7-a îți aduce o discuție caldă cu partenerul sau o înțelegere care vindecă. Vei vedea cum, odată ce adevărul a fost rostit, relațiile tale devin mai autentice și mai solide. Vărsător, ascendentul în Vărsător sau luna natală în Vărsător. Tripla conjuncție din acest weekend activează casa 3-a, casa comunicării și a drumurilor scurte. S-ar putea să simți o neliniște mentală sau o presiune să iei o decizie rapidă, să dai un răspuns tranșant. Venus în Berbec te face tăios în vorbe, dar Saturn te avertizează că orice cuvânt rostit cu forță are consecințe. Sâmbătă, momentul de cazimii are loc în casa a doua, casa banilor și a valorii personale. Soarele pune reflectorul pe situația ta financiară sau pe modul în care îți gestionezi resursele. Dacă au existat scurgeri de bani sau te-ai amăgit cu privire la valoarea unui proiect, sâmbătă afli adevărul. Luna în Scorpion îți ascute instinctul și te ajută să vezi unde ai fost manipulat sau unde te-ai amăgit. Duminică, trigonul regal îți aduce o stare de bine prin rutina zilnică sau prin grija față de corp. Jupiter din casa a 6-a îți oferă o soluție practică sau o vindecare. Vei simți cum agitația mentală se liniștește și cum totul se așează într-un flux natural. Pești, ascendentul în Pești sau luna natală în Pești. Pentru tine acest weekend este cu totul special, dar și provocator. Tripla conjuncție Venus-Neptun-Saturn are loc în casa a doua a banilor, a valorilor și a stimei de sine. S-ar putea să simți o presiune imensă legată de siguranța ta materială sau să fii pus în situația de a-ți lua apărarea în fața altora în cazul în care ești subestimat. Ai grijă la investițiile care par prea frumoase ca să fie adevărate, deoarece Neptun poate crea miraje financiare care să te coste mai târziu. Sâmbătă, momentul de cazimii are loc chiar în semnul tău. Soarele pune reflectorul pe tine, pe identitatea ta și pe modul în care te prezinți în fața lumii. Dacă te-ai ascuns sub măști sau dacă i-ai lăsat pe alții să te definească sau dacă te-ai mințit singur în legătură cu cine ești, sâmbătă este o zi a revelației personale. Luna în Scorpion îți dă un curaj incredibil să privești în adâncul tău și să accepti acele părți din tine pe care le-ai ținut în umbră. Nu ignora nicio revelație. Este momentul în care te regăsești pe tine, cel autentic. Duminică este o zi minunată pentru creativitate, pentru iubire și pentru a te bucura de micile plăceri ale vieții. Jupiter îți oferă protecție și îți confirmă că drumul tău este cel bun atâta timp cât îți asculți și inima. Mulțumesc că ai ascultat horoscopul pentru weekend. Dacă ți-a plăcut acest horoscop, nu uita să te abonezi și să-l trimiți mai departe și celor care crezi că trebuie să-l asculte. Dacă îți dorești să susții activitatea canalului meu, poți face asta apăsând pe susține sau pe mulțumire. Orice gest contează și îți mulțumesc pentru susținere. Îți doresc un weekend minunat. La revedere!